Salutare și bine v-am găsit la al treilea vlog la recoltat. Suntem aici cu combina, a recoltat primul bunker. Suntem la șosea, până am găsit zbor, l-am terminat. Ne-am luat să descărcăm și primul bunker. Aici față din partea elantă e greu mai bun. Și azi tragem linie, dacă ne lasă vremea. Azi terminăm și aici și am terminat. Am băgat și el radio. Aici vrem să lăsăm paile, a zis vine cineva să facă baloți și ala. Grâu față de partea elantă e mai frumos, nu are burieni aproape deloc, mai e câte un șciop acolo de răsărit. Ăla e vială, dar în rest nu. Așa e grâu. Frumușel. Față din partea elantă 8 toni, cam așa. Estimez. Facem calcul la sfârșit. Nimica. Ce înseamnă combin de clasă. Uite acolo combina. Și pe estimări, dacă ne lasă vremea, asta trebuie să terminăm aceea. Avem două locuri, îl avem pe ăsta aceea și avem unul vis-a-vis acolo. No? Hai să dăm drumul la treabă, ce mai stăm?
luat să descărcăm și a doua mașină. Să încărcăm și a patra mașină. Pe partea asta ce l-am făcut jumătate. Mai avem partea aia de acolo și după aia trecem pe partea elantă. Ne-am luat acum să încărcăm mașina, să o ducem acasă și continuăm treaba. Era cred că aici să vină ploaia din norul acolo, dar ne-a ocolit. Ne lasă să facem treaba. Se pare că între timp a început și ploaia. Momentan picură, dar poate ne ocolește. Uite acolo combina. Avem acolo mașina goală și tractorul cărucior. I-am tras aceea. Uite ploaie cam pe acolo. Dar poate ne ocoli. Ne-o lăsat să facem treabă. A început ploaia. Se pare că nu mai terminat. Merg acum la combină să vedem ce face. Ne-a prins ploaia, băieți. Am tras acolo căruciorul. Acum este cu mașina înaintea mea și mereu să ducem combina acasă. Acum vedem că nu am intrat în brazdă înapoi.